Salutare, dragilor! Astăzi, evident, am mai primit un nou stoc de kendame și ghiciți ce kendame extraordinare am primit astăzi. Niște modele super noi care n-au mai fost pe piață până acum. Așa că o să facem în primă fază unboxing la ce model? Imediat vă arăt. O Kendama Maze 7, da? Un model care n-a mai fost pe piață până acum. Super interesant. Hai să vedem ce avem aici în interiorul cutiei. Evident, avem kendama. Uitați și culori extraordinare. După cum bine știți, vine cu un set de stickere și ață de rezervă. Dar hai să vedem kendama, da? Cei de la kendama ne-au spus, acest ken a fost un pic modificat, da? E un pic mai mare aici. Ia uitați câta gaura. Da? Balance hole. Și ce putea să fie mai minunat de atât? Cum se aude acest anti-skid? Ia auzi. Cel mai minunat scârț test pe care îl găsești pe piață, da? Așa că intrați acum pe rideshop.ro și găsiți o Kendama Maze 7, un model super nou.